ție. Împărate Ceresc, Mântuitorule, după adevărul care pretutindene și toate le împlinești. Vistierul bunătăților și rădătorile de viață, vino și te sălășluiește într noi și ne curățește pe noi de toată înțelepciune și ne mântuiește cu numele sufletele noastre. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Prea Sfântă Treime, miluiește-ne pe noi. Doamne, curățește păcatele noastre, Stăpâne, iartă fără de legile noastre. Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în cer, sfințească-se numele Tău. Vie împărăția Ta, facă-se voia Ta precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi. Și ne iartă nouă greșalele noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, cine izbăvește de cel rău. Ta este împărăția, puterea și slava Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește. Doamne Dumnezeul nostru, Cel ce este Heruvim, Cel ce a arătat puterea Ta și ai trimis pe unul născut Fiul Tău, Domnul nostru Iisus Hristos, ca să mântuiască lumea prin crucea, prin îngroparea și prin învierea sa, și acesta venind în Ierusalim spre pătimirea cea de bunăvoie, poporul cel ce și dea întuneric și în umbra morții, luând semnele biruinței, ramuri de copaci și stâlpări de finit, i-a prevestit învierea. Însuși, Stăpâne, păsește-ne pe noi, care, urmând acelora, purtăm în mâinile noastre ramuri de copaci în această zi, dinainte prăznuire, și precum pe acele popoare și pe acei prunci care ți-au strigat ție, Osana, apără-ne și pe noi, ca prin laude și cântări duhovnicești să ne vârâncim de dădătoarea în viață învierea cea de-a treia zi. Iisus Hristos, Domnul nostru, cu care împreună ești binecuvântat cu preasfântul și bunul și de viață, Făcătorul Tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Se binecuvintează și se sfințesc întâmplările acestea prin stropirea cu această apă sfințită în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Se binecuvintează și se sfințesc întâmplările acestea prin stropirea cu această apă sfințită în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Se binecuvintează, se sfințesc întâmplările acestea prin stropirea cu această apă sfințită în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Puteți să luați loc. Dumnezeu să ne iasă glasul noastră, Dumnezeu să vă ajute. Vă mulțumim tuturor celor care ați venit astăzi la fundată, de parte, de tuturor oficialităților. Ați venit astăzi la Comuna Plaza, la cea mai mare din țară, și fiind și ziua de istorie astăzi, putem spune că chiar dacă zăpada, vedem că am revenit pe aceste meleaguri, această zi este o zi frumoasă, însorită, a apărut din nou soarele și o săptămână ne mai desparte, dragii mei, până când Domnul Iisus Hristos va învia. În această săptămână care mai desparte de Sfânta Înviere, să încercăm să fim mai buni, să încercăm să-L primim și pe Domnul Iisus Hristos, care acum 2000 de ani a intrat în Ierusalim și toți cei prezenți acolo i-au cântat Osana Fiului Dumnezeu. Bine este cuvântat Cel ce vine în numele Domnului. Să dea Cuvântul Dumnezeu ca fiecare dintre cei prezenți aici și toți cei de pe aceste meleaguri să primească cu adevărat Sfânta zi a Învierii peste o săptămână și cu adevărat să rostim unul către altul, Hristos a înviat din morți. Dumnezeu să vă ajute și Dumnezeu să vă ajute. Doamne! Ați venit la Fundata, bine ne revedem. Ne aflăm la ediția numărul 11 a Zilei Naționale a Turismului Rural, ediția 4-a care se desfășoară în localitatea Fundata. Această sărbătoare deja a devenit o tradiție, putem spune că a devenit o tradiție în comuna noastră și suntem mândri că suntem gazda acesteia. Desigur, desfășurăm această activitate culturală împreună cu Antreg România și cu ANT, cu Autoritatea pentru Turism, Autoritatea Națională pentru Turism, și urmărim ca imaginea localității noastre
produsele din localitatea noastră, meșteșugurile, obiceiurile, să fie promovate, să fie cunoscute de cât mai multe persoane, de cât mai mulți turiști, atât din țară cât și din străinătate, care să ne viziteze comuna, să ne viziteze atelierele meșteșugărești, pensiunile, crescătorii de animale, unde vor găsi produsele cele mai ecologice, putem spune, având în vedere că la Fundata există cel mai curat aer din România. Acest va fi atestat de o stație de măsurare a aerului care este la stația meteo din Fundata și nu este doar o vorbă spusă de noi ca să ne facem un brand. Vorba lungă, sărăcia omului. Nu aș vrea să monopolizez această acțiune. Am să-i dau cuvântul doamnei Mioara Stoian, un personaj care a animat și a pus pe picioare turismul rural, atât în zona Branului, cât în toată țara. Cu sprijinul al dumneavoastră, al proprietarilor de pensiuni, al autorităților locale și a tuturor celor care sunt interesați să ne cunoască zona și să-și petreacă un weekend, un concediu din timpul liber în zona noastră. Doamna Stoian, aveți cuvânt. Mulțumesc foarte mult, domnule primar, dar aș vrea să fac o rectificare. Într-adevăr, eu sunt Mioara Stoian Mișan, dar sunt mama mamei turismului rural românesc. Fiica mea, care este aici, a creat acest brand în România. Într-adevăr, ea m-a adus acum 23 de ani la Moeciu, eu profesoară de București, și nu-mi pare rău. Am făcut aici o activitate cu dumneavoastră toți din zonă și am o considerație aleasă față de oamenii de aici care știu să muncească, să respecte munca și natura. Sunt impresionată de fiecare dată de locuitorii localității Fundata și de aceea și anul acesta am hotărât împreună cu Consiliul nostru de conducere să facem tot aici. Ne mândrim cu această activitate, ne mândrim cu dumneavoastră toți și vreau să-i mulțumesc domnului primar pentru faptul că s-a ocupat. Vă mulțumesc dumneavoastră tuturor care aduceți o contribuție mai mică sau mai mare la păstrarea tradițiilor și a obiceiurilor și, de ce nu, să avem niște pensiuni în care cine vine să plece cu gândul să mai vină și a doua oară. Iar eu, orășenilor, mai ales la Târgul de Turism, am spus așa: cine n-a făcut măcar o dată o vacanță la țară, a trăit degeaba. Vă mulțumesc! Aș vrea ca pe perioada de desfășurare a acestei activități astăzi, atât turiștii cât și localnicii să treacă pe la standurile de expoziție de aici din sală, unde veți remarca prezența unor producători din localitate, precum și din altă localitate, astăzi invitații noștri, Comuna Izvoarele din județul Prahova. Să să degustați din produsele expuse, să simțiți acel gust de prăjitură de casă, de brânză de Fundata și pe urmă să vizitați și la etajul clădirii atelierele meșteșugărești cu meșterii populari din localitatea Fundata, precum și din izvoarele Prahova. Aici vor fi expuse, sunt etalate acțiuni meșteșugărești care, din păcate, în unele zone s-au uitat de ele, mai sunt doar niște amintiri. În schimb, la Fundata, acestea fac parte din viața de zi cu zi, chiar sunt și aducătoare de venit celor care le practică. Avem onoarea ca la această sărbătoare să avem alături de noi pe doamna Marilena Stoian, pe care o invit
O cunoștință la fel de veche, să spun, ca doamna Stoian. Doamna Marilena, ne bucurăm că sunteți alături de noi, că aveți interes pentru localitatea noastră, că Antrecul și de toată silința să ne promoveze și pe noi, la fel ca pe alte localități, și de fiecare dată să știți că la Fundat aveți ușile deschise. Da, mulțumesc. Știu, sunt alături numai la sărbătoare și de-a lungul anului. Încercăm să promovăm Fundata împreună cu tot culoarul Bran Moeciu Fundata. Poate chiar să începem de la Reșnov. Este o zonă foarte frumoasă, care merită cunoscută și merită să aibă turiști fideli, oaspeți fideli. Am ales să sărbătorim Ziua Națională a Turismului Rural în Duminica Florilor, pentru că este o sărbătoare deosebită, pentru că la pensiuni sunt margarete, pentru că proprietarii de pensiuni muncesc foarte mult de-a lungul anului, și de Crăciun și de Paști, de toate sărbătorile, și ne-am gândit că trebuie să aibă și ei o sărbătoare, să-i sărbătorim pe proprietarii de pensiuni, pe toți cei care sunt implicați în turismul rural și pe prietenii noștri, pe oaspeți, pe turiști. Anul acesta Antrec serbează 20 de ani, este un lucru extraordinar. Antrecul s-a implicat la Moeciu, la primăria din Moeciu, și de aceea vom aniversa anul acesta bine, mai multe manifestări, dar o mare conferință internațională tot la Moeciu, la Cheile Grădiștei, care în 94, când s-a creat Antrecul, aveau doar o pensiune, cred că nu știu pe Ovidiu Gârbace să confirme, sau, da, o pensiune, acum este un complex etalon pe plan european și poate chiar internațional, și vrem să arătăm străinilor ce înseamnă turismul rural românesc și valențele turismului rural, ecologic și cultural. Noi sărbătorim aici la Fundata, dar colegii mei din filialele Antrec sărbătoresc fiecare în felul lor, și în Moldova, pe la Iași, prin Maramureș, în Alba, în Apuseni, fiecare în felul lor, în Oltenia sărbătoresc. Deci este o zi când gândurile noastre se îndreaptă în primul rând cu recunoștință, cum spuneam, către proprietarii de pensiuni, pe ei sărbătorim în primul rând, dar și cei care sunt alături, autoritățile locale, județene, ministerele cu care colaborăm, și pentru că de unul singur nu poți să faci nimic. Deci de această sărbătoare a florilor încercăm să o petrecem împreună, într-un cadru atât de plăcut, și unde tradiția aici este la ea acasă. De altfel, sloganul sub care sărbătorim acest 20 de ani este Aniversăm tradiția. Tradiția pentru noi, dar și pentru să o păstrăm și pentru oaspeți. Îmi mulțumesc, o să revin mai târziu cu trofeele de excelență. Mulțumesc. Și la mulți ani domnului primar Pâtea Marian Florida. Și doamna primăriță din Izvoare le vinulesc cu Margareta, deci are nume predestinat pentru turismul. Mulțumim pentru aprecieri. Dacă tot a venit vorba de urări, țin să spun cu ocazia acestei zile tuturor care poartă nume de flori, la mulți ani, și să dea Dumnezeu să fiți fericiți și să aveți îndeplinire alături de cei dragi și să vă dea multă sănătate, Dumnezeu. Mulți ani! În sală o să primească cei copii care sunt în costume naționale, o să împartă crenguțele de florire, să aveți bunăstare în casă, să puneți lângă tabloul de familie câte o crenguță care să vă păzească de rele. Asta e scopul acestor crenguțe. Și ne bucurăm că alături de noi este prezent și domnul prefect al județului Brașov, domnul Romner Antus Mihali, pe care îl invit pe scenă. Mulțumesc, domnule primar, doamnelor, domnilor, săptămâna doamnă. În primul rând aș dori să urez la mulți ani celor care serbează ziua onomastică astăzi, la mulți ani tuturor. Sunt alături de dumneavoastră astăzi în calitate de turist. Vă mărturisesc, pentru prima oară am coborât
de către Fundățica. Am vizitat și standurile organizate în cadrul Căminului Cultural și vreau să vă spun că am constatat că tradițiile încă există. Cu puțină amărăciune am constatat și faptul că tineretul poate că nu este interesat atât de mult în păstrarea tradițiilor pe cât ar trebui. Asta o spun din perspectiva în care toate studiile de dezvoltare ale județului Brașov menționează turismul ca o soluție de dezvoltare pe termen mediu și lung, turism din care face parte, bineînțeles, și turismul rural. Nu pot să vă spun altceva decât, domnule primar, organizatorilor, că vă felicit pentru ceea ce faceți, vă felicit pentru munca pe care o depuneți, vă asigur de sprijinul instituției noastre. Cred eu că numai lucrând împreună consilii locale, Consiliul Județean și, de ce nu, instituția prefectului, putem pune numărul la dezvoltarea acestei ramuri a turismului. Mulțumesc! Mulțumim, domnule prefect, și să știți că de fiecare dată când vreți să veniți la Fundata, cineva aici sus vă așteaptă. Tot alături de noi, astăzi avem și din partea Consiliului Județean doi reprezentanți, domnul Adrian Maxim, o cunoștință mai veche a noastră, vă rog să uitați aici, și doamna Luminița Olteanu, o fundățeancă. Am să vă rog să veniți și noastră până pe scenă. Având în vedere că ați mai participat și la alte evenimente culturale pe care primăria le organizează, ne face plăcere că veniți din nou în localitatea noastră și de fiecare dată vă așteptăm cu același drag și să vedeți că la Fundata veniți ca acasă. Bună ziua, la mulți ani tuturor! Mulțumesc, domnule primar, mulțumesc, dragi fundățeni. Așa cum știți, sunt fundățeancă și mă mândresc. Tatăl meu este un om în vârstă, are 89 de ani, spunea că ar veni și el. Deci vă salut din partea lui, al lui Nicolae Aliculi. Vă doresc tot ce este mai bun, să vă dea Dumnezeu sănătate, să puteți să păstoriți tot ce aveți. Să mulțumim domnilor celor care au păstorit acest turism rural și eu cred că Fundata este o emblemă a țării, pentru că, spunea domnul prefect, a rămas surprins de ceea ce înseamnă frumusețea și nealterarea turismului și a vieții de țară și eu sunt convinsă și cunoscându-vă foarte bine, sunt convinsă că veți putea să mențineți ceea ce înseamnă tradiție la noi și ce este important este că acest port popular se poartă și cred că este o chestiune a genei. Nu port foarte mult, dar în anumite condiții și eu mă îmbrac. Deci această genă a noastră, a gărganilor, cred că se transmite mult mai mult. Spunea domnul prefect că tineretul nu este foarte mult. Eu cred că tineretul se întoarce cu drag aici. Sunt foarte mulți care sunt plecați, dar eu cred că vin cu mare drag aici, nu-și uită părinții și tradiția. Și cred că ce este important pentru noi este că știm să prețuim ceea ce avem, știm să prețuim părinții, știm să prețuim bătrânii și să le cerem întotdeauna sfatul. Încă o dată vă mulțumesc, domnule primar, vă mulțumesc, doamna Marilena Stoian, vă mulțumesc, doamna Mioara Stoian, care este inițiatoarea acestui turism și eu eram viceprimar în 92, când cineva m-a întrebat, n-am auzit de așa ceva, dar hai să ne interesăm. Și uite, astăzi, la 20 de ani, sărbătorim, este un lucru extraordinar și eu cred că împreună putem să realizăm lucruri foarte multe. Mulțumim și felicitări, domnule primar de la Râșnov, care ați dezvoltat ceea ce înseamnă turismul și cred că împreună cu această zonă Râșnov, Bran, Moiciu, Fundata, vom putea să arătăm țării și lumii că suntem într-adevăr foarte puternici. Încă o dată vă doresc la mulți ani celor care votați de floare, iar în Paștele să vă aducă în casă și în suflet lumină, putere, sănătate multă și tot ceea ce doriți. Doamne ajută! Mulțumim și veniți la Fundata acasă. Bună ziua și bine ne-am întâlnit, reîntâlnit, pentru că cu marea majoritate mea să m-am mai văzut. Vreau să salut invitații de astăzi, reprezentanții Comunei Zvoarele din județul Prahova și mă bucur foarte mult că aceste schimburi de experiență sunt benefice. Am venit și eu acum 18 ani pe Meleagul Estea și văd că de atunci vin destul de des. Cu toate că nu sunt local, m-a legat foarte mult
localitățile brănene. Printre altele sunt și nași de Bran. Am doi fii care s-au născut aici în Fundata și ca atare acum, fiind nași de brăneni, mă consider și eu un pic de brănean. Ce pot să vă spun despre această sărbătoare la care particip de mai mulți ani? Mă bucur foarte mult că se păstrează tradițiile, că oamenii pot să vadă că mai există și în alte delemniciri care de mult s-au uitat și, în primul rând, este o ocazie de sărbătoare pentru că 20 de ani și-a dezvoltat în aceste localități, nu numai, în toată țara, pensiuni și un turism care este foarte apreciat de către cei din străinătate și deoseb de către români. Le doresc la întreg, la 20 de ani, mulți înainte, sănătate și putere de muncă, la autoritatea publică locală, de asemenea, să aibă putere de muncă, că avem o echipă tânără și sudată, locuitorilor comunei Fundata, multă sănătate, bucurii și la fel și tuturor invitațiilor, să avem un Paște fericit și să ne bucurăm de învierea Domnului. Sănătate și numai bine! Mulțumim! Mai ales că aveți venit de la Fundata, când treceți pe aici, ziceți, am trecut pe la mine pe acasă. Nu puteam să nu amintesc aici și de vecinii noștri, de Comuna Bran, orașul Râșnov. Am să vă rog, domnule primar de la Râșnov, un bun colaborator al Comunei Fundata, care ne sprijină în acțiunile care le întreprindem, să veniți cât mai des cum o faceți de obicei la Fundata și să știți că aici sunteți, cum le spuneam și celorlalți invitați, la fel ca la casă. Vă mulțumesc tuturor! Permiteți-mi să vă urez la mulți ani, atât pentru evenimentul care îl organizați astăzi, fiind un eveniment de marcă, cât și tuturor celor care poartă nume de flori. În ceea ce ne privește pe noi, râșnovenii, să știți că venim cu foarte mare plăcere. Eu vin ca la niște prieteni, vin destul de des la Fundata. Dacă stau să mă gândesc, în ultimele 2 săptămâni am fost atât la Șirnea, unde m-am întâlnit cu prietenul meu Dan Căciulă, cât și la Cheile Grădiște. Vin destul de des și găsesc prieteni foarte buni, oameni muncitori, oameni care au demonstrat că au foarte mult flair și au dezvoltat turismul cum nu este nicăieri în România. În ceea ce ne privește pe noi, cred că atât Râșnovul, cât și Branul, cât și Măici, cât și Fundata, nu există nicio concurență. Fiecare dintre noi avem un segment de turism care trebuie să-l dezvoltăm. Râșnovul a primit titulatura de stațiune turistică de interes național. Suntem una dintre cele mai tinere stațiuni. Dacă în trecut, în perioada comunistă, am fost nevoie să ne industrializăm, astăzi putem să vorbim la Râșnov despre o stațiune de interes național, iar ceea ce ne propunem noi să facem pe viitor este de a crea o bază cât mai mare de agrement. A început activitatea, de fapt șantierul pentru parcul cu dinozauri, va fi un parc tematic finanțat pe fonduri europene, în valoare de 4 milioane de euro. Cetatea din Râșnov anul trecut a atras 200.000 de turiști. Peștera din Râșnov, unde se organizează din când în când concerte, este de asemenea extrem de vizitată și cred că depășește 150.000 de turiști. Iar cele 2 proiecte care astăzi noi le avem în implementare, atât trenulețul pe plan înclinat cu cremalieră, vom începe, începând cu săptămâna viitoare, am făcut selecție pentru cei care vor construi acest lucru. De asemenea, pasajul subteran prin centrul istoric sunt iar 2 proiecte europene în valoare de aproape 1 milioane de euro care urmează să le punem în operă. Faptul că am avut șansa să organizăm o cupă mondială și că putem vorbi și în România de sărituri cu schiurile este o mare mândrie și mă bucură că se aude de noi, de acest culoar și de această zonă de turism în toate colțurile lumii. Acest lucru se datorează dumneavoastră, celor care trudiți și munciți pentru a face ca acest lucru să se întâmple. Eu vă mulțumesc tuturor și vă sunt alături. Mulțumesc! Printre noi, am zărit în spate, este și domnul primar de la Moieciu. Vă rog frumos să veniți aici, vecinii noștri, și domnul viceprimar de la Bran. Vă rog, poftiți și dumneavoastră, domnul primar. Cele 3 comune brănene. Statele Unite ale Branului. Fundata, Moieciu și Bran. Domnul primar, bine ați venit! Dragi localnici, stimați invitați, domnule prefect, domnule primar, domnilor primari, am răspuns cu plăcere invitației de a participa la
această sărbătoare. E mare sărbătoare la Fundata, dar de fapt este mare sărbătoare în întreaga zonă. Bran, Moeciu, Fundata, după cum bine știm, conform legendei bine cunoscute, legenda Branului, ne tragem din aceeași tulpină. Avem aceleași preocupări, aceleași idealuri. Zona a prins personalitate prin turismul rural. După cum s-a menționat, acum 20 de ani în urmă, la Moeciu, a luat naștere acest turism rural românesc, datorită unei profesoare deosebite care a venit de pe alte meleaguri, doamna Mioara Stoian, și împreună cu fiica dumneaei au dezvoltat în întreaga țară mii și mii de pensiuni care oferă la sfârșit de săptămână un sejur plăcut celor care vor să cunoască frumusețile țării. Vă felicit pe dumneavoastră localnicii care de-a lungul anilor, prin hărnicia dumneavoastră, ați dat viață acestor frumoase meleaguri de munte, în așa fel încât turistul, vrând nevrând, are ce vedea aici la noi. Este momentul să vă adresez la mulți ani celor care aveți nume de flori. Este momentul să vă adresez sărbători fericite, pentru că ne aflăm în preajma sărbătorilor pascale. Vă doresc multă sănătate și multe succese. Vă mulțumesc! Mulțumim frumos, domnul primar. Domnul viceprimar de la Bran. Bună ziua! În numele Consiliului Local Bran și a Primăriei Bran, vă felicit pentru acest eveniment și tuturor celor care sunteți aici prezenți. Vă spun că suntem alături în toate proiectele care le întreprindeți dumneavoastră, privind culoarul Bran, Moeciu, Fundata. Celor care astăzi poartă nume de floare, vă urez la mulți ani, multă sănătate, iar celor prezenți de aici, Paște fericit și multă sănătate. Și nu în ultimul rând, domnul primar, la mulți ani! Mulțumim, domnul viceprimar. Dacă tot vorbeam de cele 3 localități, cred că este momentul să vă aduc la cunoștință celor care nu știți că cele 3 localități sunt asociate într-o asociație, Asociația Bran, Moeciu, Fundata, care are ca interes promovarea localității, accesarea de fonduri pentru dezvoltarea unitară a acestei zone, crearea infrastructuri de agrement, modernizarea infrastructurii rutiere, utilităților, împreună cu ceilalți 2 primari și Consiliul Locale Fundata Bran, Moeciu. Am crezut că dacă ne punem toate forțele la un loc, împreună vom reuși mult mai mult decât facem fiecare pe cont propriu. Desigur, fiecare o să ne vedem de treaba noastră și pe cont propriu, dar o să luptăm și împreună ca să dezvoltăm această zonă, să creăm condițiile necesare pentru acest turism rural care s-a dezvoltat în localitățile noastre. Desigur, sunt multe de spus. Mai avem și un gal la nivelul zonei Bran, în care puteți, dumneavoastră, persoane fizice și agenții economici, pot atrage fonduri europene pentru dezvoltarea unor activități, începând cu turismul până la creșterea animalelor, la desfășurarea activităților independente. Deci încercăm ca împreună cele 3 localități să ducem ștacheta cât mai sus. Nu în ultimul rând, am să rog pe doamna primar de la Comuna Izvoarele, doamna Margareta, să îmi permiteți doamna Margareta, pentru că faceți ziua dânsei. Să o invit aici lângă noi și să
să ne spună ce impresia are despre comuna noastră și să știe că cu siguranță o să vă vizităm și noi pe dumneavoastră și vă așteptăm aici cât mai des, pentru că aici veniți într-o zonă frumoasă, unde oamenii se pot relaxa, unde sunt destule activități care nu se găsesc în alte zone și sunt oamenii din Fundata, sunt foarte bucuroși atunci când cineva le trece pragul. De asemenea, sunt primitori și le fac o deosebită plăcere să vă aibă în jurul lor. În primul rând, aș vrea să vă spun la mulți ani celor care purtați nume de floare. Vreau să mulțumesc doamnei conferențiar, vreau să-i mulțumesc doamnei Marilena Stoian, pentru că, datorită dumnealor, eu sunt aici. Ne-am întâlnit la Festivalul de Gastronomie la București, unde, ce să vă spun, mi-au plăcut amândouă extraordinar de mult, pentru că dăruiesc foarte mult pentru satul românesc și sunt onorată că sunt aici, domnul primar. Am găsit un sat foarte frumos dezvoltat și ce să vă spun, aș minți să nu spun că sunt un pic geloasă pe dumneavoastră, că ați întâlnit aceste doamne minunate care au făcut să se dezvolte turismul rural în zona dumneavoastră. Acest lucru mi-l doresc și eu. Cred că acest deziderat îl are fiecare primar, iar eu, ce să vă spun, poate de aici încolo să am o colaborare foarte bună cu dumnealor și să reușesc să dezvolt turismul rural în zona mea, pentru că și zona noastră în Prahova este la fel de frumoasă. Noi suntem una din comunele cele mai frumoase ale României, fiindcă facem parte din Asociația celor mai frumoase sate, însă dumnealor sunt cele profesionistele care mă pot ajuta să dezvolt turismul rural și vă mulțumesc, sunt onorată și, domnul primar, am fost așa de bine primit aici că am crezut că sunt la Izvoarele. Foarte frumos, sunt foarte calzi oamenii de aici și noi am adus câteva lucruri foarte bune. Noi suntem partea dulce a Prahovei. Deci am adus prăjituri, am adus dulceață, vă rog să le încercați. Am adus câteva lucruri care sunt făcute în războaiele gospodinelor și la noi se păstrează tradiția și eu încerc să păstrez tradiția și obiceiurile și vă doresc mult succes, să vă dea Dumnezeu sănătate și sper să vă încântăm cu ceea ce am adus astăzi artiștii, atât seniorii cât și copiii. Mulțumesc mult! Mulțumim frumos! Ne face plăcere că vă simțiți bine la noi. Și v-am spus de fiecare dată, gândiți-vă la noi la Fundata, cineva acolo sus vă iubește. Vreau să vă spun că acest eveniment este realizat cu sprijinul Autorității Naționale pentru Turism, căreia îi mulțumim și pentru acest eveniment și în general pentru colaborare. Dacă este în sală cineva de la Autoritatea Națională, doriți să invităm. Dacă nu mai târziu. Da. Da, mulțumim. Cred că am început să plictisim cu atâtea discursuri, a venit vremea și pentru un pic de distracție și voie bună. O să deschidem programul artistic cu ansamblul de copii de la Școala Fundata și pe urmă vom acorda timpul și atenția necesară ansamblului de la Izvoarele, care ne-au pregătit un spectacol frumos. Vă doresc în continuare vizionare plăcută a spectacolului și, la urmă, pentru că astăzi e ziua florilor, ar trebui să ciocnim un pahar de vin. Așa că, după spectacol, rămâneți și să ne urăm la mulți ani și să fim împăcați, să primim Paștele cum se cuvine.